Seria Vocile copilului interior, episodul 2. Cele 5 răni de bază și arhetipule astrologice. Fiecare rană din copilărie poartă un adevăr nerostit și o lecție de iubire uitată. În primii ani de viață, nu vorbim în cuvinte, ci în emoții, simțim totul cu pielea, cu respirația, cu inima. Și când iubirea nu vine, sau vine condiționată, în trupul nostru rămâne o urmă, o rană care nu se vede, dar ne însoțește, în alegeri, în relații, în tăceri. Există 5 răni fundamentale. Toate s-au născut din lipsă, dar fiecare poartă în ea și începutul vindecării. Și mai mult decât atât, fiecare rană are o voce, un copil care încă așteaptă să fie ascultat. Prima rană este cea de respingere, unde vocea copilului spune: nu sunt dorit, poate că n-ar fi trebuit să exist. Este rana care apare când, încă de la început, copilul simte că nu are loc, că este prea mult, că nu e bine să fie așa cum este. Nu îi se spune nu te iubesc, dar e simțit ca o povară și atunci învață să se retragă, să se ascundă, să dispară emoțional. Arhetipul astrologic reprezentat aici este berbecul, energia începutului, aceea care strigă sunt aici. Dar dacă nimeni nu răspunde, acel strigăt rămâne în piept, neeliberat. Mesajul de vindecare: ai voie să fii aici. Lumea nu e completă fără tine. Cea de-a doua rană este cea de abandon, unde vocea copilului spune: când am avut cea mai mare nevoie, n-a fost nimeni. Această rană apare când copilul a fost lăsat singur, poate fizic, poate emoțional, poate cineva era acolo, dar nu prezent. Și atunci, iubirea devine condiționată de agățare. Mai bine mă țin strâns de tine decât să te pierd. Arhetipul astrologic reprezentat aici este cel al racului sau peștilor. Sufletele care simt totul, care au nevoie să fuzioneze, dar când siguranța dispare, rămâne doar frica de a fi uitat. Mesajul de vindecare: nu mai trebuie să te agăți. Poți fi susținut din interior. Cea de-a treia rană este cea de umilire, unde vocea copilului spune: mă simt rușinat doar pentru că sunt așa cum sunt. Rana umilirii apare când copilul este făcut să creadă că e greșit, că trupul lui e rușinos, că dorințele lui sunt prea mult. Când este comparat, ridiculizat, judecat, își învață lecția. Dacă mă exprim, pierd iubirea. Arhetipul astrologic reprezentat aici este cel al fecioarei sau al taurului. Cele care caută curățenie, simplitate, demnitate. Dar uneori asta vine dintr-o rușine veche care spune nu sunt destul. Mesajul de vindecare: ești demn de iubire, nu trebuie să fie altcineva. Cea de-a patra rană este cea de trădare, unde vocea copilului spune: dacă am încredere, voi fi rănit. Rana trădării se naște atunci când promisiunile sunt încălcate, când părintele devine imprevizibil, manipulator sau absent emoțional. Copilul care a iubit sincer învață că sinceritatea doare și așa apar mecanismele: control, verificare, testare. Arhetipul astrologic reprezentat aici este cel al scorpionului sau leului. Cele care iubesc cu intensitate și dau tot, dar și cele care se retrag în tăcere când au fost rănite prea adânc. Mesajul de vindecare: poți fi vulnerabil, nu toți te vor răni. Și cea din urmă rană, cea de-a 5-a, este rana de nedreptate. Vocea copilului spune: trebuie să fiu perfect ca să merit iubirea. Când copilul e crescut în severitate, comparație, rigiditate, învață că valoarea lui vine din performanță, că trebuie să fie bun, ordonat, responsabil, altfel nu primește afecțiune. Și așa se naște masca perfecționistului. Arhetipul astrologic reprezentat aici este cel al Capricornului și Balanței. Cei care țin echilibrul, structura, efortul, dar care uită și că vulnerabilitatea e o formă de forță. Mesajul de vindecare: nu trebuie să fii impecabil, trebuie doar să fii adevărat. Aceste 5 răni sunt răspunsuri la lipsă, dar nu sunt identitatea ta. Sunt începutul drumului. Și dincolo de fiecare rană e un copil care încă așteaptă să fie văzut, nu corectat, nu modelat, doar iubit, acolo unde a fost cel mai rănit.